Mai sunt doar 2 zile până când România va ieși din starea de urgență și va intra în starea de alertă. Asta însă nu înseamnă că am scăpat de inamicul invizibil. Din păcate, epidemia COVID-19 este încă între noi. Nu este momentul să ne relaxăm prea mult. Ne apropiem foarte rapid de numărul de 1000 de victime ale acestei epidemii. Începând cu 15 mai, lucrurile în România se vor schimba. În primul rând, purtarea măștii devine obligatorie. O mască care acoperă gura și nasul atunci când ne găsim în spații interioare. De exemplu, când mergem la magazin sau când mergem să cumpărăm alimente sau în alte situații, de exemplu, când mergem cu transportul public în comun. De asemenea, este obligatorie și păstrarea unei distanțe între persoane de 1,5 metri. Românii nu trebuie să uite și de igiena mâinilor.